Mă numesc Rusu Elena, am 61 de ani. M-am născut la Răducăneni, din nefericire mama a murit la nașterea mea. Am intrat la serviciu, am învățat 7 clase, că așa era atunci, pe timpul meu. Pe urmă am intrat la serviciu, m-am căsătorit, am avut 2 copii, un băiat mi-a murit și m-am o fată. Băiatul mi-a murit mare la 21 de ani. Am ținut în facultate, i-am dat o casă, am găsit un băiat bun pentru el, care s-a căsătorit. Ce puteam să mai mult? Un titlu, o diplomă și o casă. Și dacă studiile vin pe lângă Laura, se simt mahon, malonul ăsta, la pășăsă, tot ce malon în pe mahon, ceva de trandafir, ăsta stejar, negru de la Avanos.